Bună dimineața, bună dimineața. Bună dimineața. Bună dimineața. Mai suntem cu Cosmin, acum ne-am trezit. Și avem o dilemă. Nici el nu știe, zice: "Mă duc în Rusia, pe unde? N-are program complet și nici noi și ne-a ajutat un indicator de aici. Cosmin, unde e? Beirut? Noi o iau întotdeauna ruta cea mai îndepărtată. Adică deci Tokyo. Tokyo. Stai, mai e vreun aici? Nu știu. Da. A, mai e. Cape Town. Cape Town. Gata. Și așa voia să ajung acolo. Sau Moscova, acolo ce? Uite, deci tu e acum asta Moscova. A, e aproape, e aproape. 1541 km. Merg cu spatele, nu-i problemă. Da. Berlin, Cape Town, deci asta ce mai lung, Tokyo, Beirut și cam atât. Unde-i satul mare, mă? Satul mare e după, uite, acolo, după undeva, deal. După deal, da. După deal. După dealul ăla de 3000 de metri. Și aici sunt mașinuțele, la mine e bește cât nu pornit. La Cosmin e concurența, încă nu-i pornit. Noi suficient de frig, dar... Și... Noi o să mergem să luăm micul dejun, noi luăm spre Batumi. Spre Marea Neagră, tu ești spre Moscova, nu spre unde. Eu spre Moscova, apoi spre Sankt Petersburg, apoi dacă văd un drum, o iau pe acolo. Dar bine, pe Moscova mai ai câteva surprize, am înțeles, câteva care surprize. Nu vreau să dezvolui, o să spui tu în vlogul tău. Mai găsim un drum spre Moscova, nu-i problemă, ca de obicei. Da, și dastrele pregătite, dacă ne gândim, adunăm prețul ăsta două, nu e niciun Golf 7 din ele. No. Sau un Touareg. Sau un... A. Și hai să spunem, câți kilometri are mașina ta? Peste 800 de kilometri face 400 de mii. 400 de mii, am aproape 200 de mii. Deci... Ce-i drept, am umblat la motor, dar multe componente sunt ale mașinii. Adică... De 600 de mii de kilometri au împreună mașinile. A meu e mai bătrân pe benzină, a lui Cosmin este diesel. Cât a ieșit consumul? Așa încărcat cu cot. 7.4 în bord. Și cam ăla e. Deci cam ăla e. Din ce știu, ăsta nu are computer de bord, nu? Are. Are? Ați arată? Are, că ăsta e full extra. Are aer condiționat. Are și aer. Mă, nu arată câte grade e afară. Nu arată. Temperatura. Este testat la drum lung, întotdeauna computerul mașinii bate cu pompa. Deci cam ăla este consumul. La noi undeva la 9.5, deci normal benzinarul consumă cu 2 litri. E puțin, nu cu mult peste. Nu, dar ai și extra care te încurcă. Da, deci ai noi, și greutate. Noi am ieșit la 9.5, deci cu 2 litri, benzina este mai ieftină, aproape acolo. Tot cam pe acolo. Tot cam pe acolo. A tău are mai mult cuplu, 247 de Nm, cred că. Nu, are, da, aproape 250-260 de fabrică, dar a mea știi că e cu soft și am 300 de Nm. No, eu am 130 de cai. Eu am 147, dar tot am urcat pe Pamir. Acolo trebuia să fiu și eu, dar asta e, poate data la anul. Data viitoare. Poate la anul. Deci, noi nu spunem să cumpărați Duster, Dusterele au dovedit și noi Macon și spunem așa că oricum nu luăm niciun ban de la Dacia, că mulți au scris acolo, dar nu. Da, noi și bogații de la Dacia, care ne plătesc cu mii de euro și noi da. Mergem, cred că nici, cred că nici hârtia de toaletă n-am putea să plătim aici la hotel cât am primit de la Dacia. Dar tu ce ai făcut aici? Unde te-ai băgat, uite? Te-am găsit un drum, dar știi. Era un munte așa de iarbă. A, ce ai făcut pe mai luat amintire de acolo. Poți să duci pământul georgian în Rusia. A, așa, asta voia să zic, pământ din Georgia. Dar, na, asta e tipic mie. Dar să știi că scutul este foarte bun. La noi tot scutul e deja un... am lovit. Da, am lovit. Și o salvat. Am lovit. Subțirică, ăsta e de 6 mm. Da, dar să știi că ne-a salvat de mult tot scutul. Deci chiar dacă e mai subțirică, dar a fost bun. Da, și deja am vorbit cu băieții de la Scut Protection, au zis să-i trimit scutul și îmi dă altul. Pentru o pregătești pentru următoarea? Da, nu o vând. Mulți au întrebat dacă o vând, nu mai vând mașina. Vezi că după toată treaba asta trebuie să vii să-i faci botezul la Buzău. Să mergem pe un traseu așa cum merg pe, eu cu pe ea. Canal? În canal? În canalul Ioane, exact. Eu îți promit, canal. Când ajungi tu acasă, o să fac timp tu n-ai blocanți, tu n-ai... Ai o suspensie atât, în rest. Nordi era blocantul, că e problema zonă, Nordi sare și blochează repede drumul. Asta, blochează... Da, asta e... Asta e plin aici cu... Da. Astea sunt mașinile lor. Noi nu avem blocant, mulți au zis că nu ajungeam, numai că e mașina pregătită. Dar mașina are ESP? Ce? Sau nici ESP nu are? Nu cred că are, n-are. Nu are. Nu are. Nu are, că altfel trebuia să-l decuplezi. Nu are. Deci nu are. Nu are. Știi ce? Că mulți au zis că modificat. Am pus suspensia, singurul care
nu de fabrică. În rest, știi cum, totul ce de fabrică. Pentru unii modificări? De merg dusterele astea, de la vopsea, la cauciucuri, la scaune, toate nebunile astea, că îi pui un LED bar, că îi pui un încălzitor, astea sunt modificări. Bă, dar eu mă am gândit că dacă vopseam, mergea mai bine. Păi aluneca vântul. Plus de șecai. Măcar trebuia să o polișești și tu. Și are distanțier. A polișat Norbi când a fost cu zăpadă și o dat cu o mătură din ăla, deci are zgârieturi. Nu, deci singura modificare la nostru este suspensia Ironman, care mi-a plăcut tot timpul și eu folosesc. În rest am pus un troliu care n-am folosit niciodată. Și dar... eu l-am pus, dar nu e funcțional, poți să fii. Da, la a tău e cel mai fain, da. Eu n-am mai luat șupa În fine, îți dau o siguranță în plus. Dacă da, o liniște. O liniște sufletească. Am modificat, că am pus un Abel pe care iarăși nu e o modificare, deci în... pe total n-are. Nu e o modificare pentru performanța mașinii. Nu, se specifică. Absolut. Ele merg așa. Au și ele o limită. Și hai să spunem că mașină modernă vis Duster, de ce sunt bune astea două pentru expediții? Fiindcă o să vezi și tu în unele locuri o să găsești motorină mult mai proastă decât în România și merge. Noi am mers cu benzină de 91, am mers perfect de 92. Eu am găsit 92, ne-a bucurat. Și modelul ăsta pe benzină, mai ales pentru expediții, este și mai ok, pentru că nu ai turbină și alte... N-ai filtru de particule pe frig, a, deci este... eu dat ce am ales. Chiar dacă e leneș mașina, dar uite, am urcat peste tot cu el. Și mașina ta a văzut foarte multe. Cine nu cunoște pe Cosmin, dar cred că toți de pe canalul meu cunosc, mergeți pe canalul MCS, Cosmin MCS. Și o să mai vadă. Și vedeți Duster-ul ce a făcut. No. Asta a fost prezentarea mașinii, prezentarea echipajelor aici în Georgia, mă, dacă n-a putut să ne întâlnim în România. Da, păi ce? L-a lăsat-o mare departe, nu? Zici că suntem în aviația. Da. Ales acolo spate. Foarte frumos. Și tu acum urci acolo unde am urcat noi în vlogul de ieri. Este acolo sus. Acolo sus se află o mănăstire. Da. E foarte fain drumul, o să chiar e fain. Da, palpitant drumul, așa că... Și muntele Kazbek în fața noastră. Deci... Ai grijă, Tokyo spre acolo. Tokyo spre acolo, deci tu te-ai acolo, trebuie să iei pe muntele astea. Ok, Cosmin. Bine. Hai. Drumuri bune vă doresc. Hai să mai facem așa un rond. Ok, prieten, noi mergem, luăm micul dejun și noi mergem spre Batumi. Și veniți cu noi la Marea Neagră, care deja o să simțim aerul de acasă. Cosmin, tu cât preconizezi? Așa rapid spune-ne, cât o să țină aventura ta? Păi e maxim până pe 15 februarie când trebuie să ajung acasă. La mine nu e nimic programat. Dacă depășești perioada asta... Ai ceva de tras, că e 20 acum, da, nu? Da, da. Kilometrii am 2500 acum, aproximativ 10.000, încă 10.000. Mai avem de mers. Mai ai de mers. Și ok. Voi mai aveți 4.000. 3.300. Până în satul mare. Da, 3.300. Oho, bun. Hai. La revedere. Luăm. Da. Salutare, Cosmin. Și salut. Drumul drum bun. Hai că urcăm sus în Caucaz. Oho. 11%. Și acolo sus merge telecabina. Și poliția a oprit camioanele, nu știu de ce, e bine. Am depășit cam 50 de camioane. Am depășit cu 50 de camioane pe contrasens, dar poliția era acolo pe fază, deci... Aici urcasem cu Loganul pe gheață. Toai, ce greu era în ori, ții minte? Da, da. Aici era săită rusul noi, a făcut accident. La milimetru a trecut de noi. Încă merge Duster-ul. N-avem cuplu cum ar trebui, dar... Încet, ca... pensionarii. Am eu GPS-ul, nu știu ce face, că și aici arată rău, dar cred că s-o pierdut GPS-ul meu, iarăși. Am pierdut GPS-ul. E greu drumul ăsta, în gust, în lucru, în tunele înguste. Off-road. Off-road și un drum strategic, merg tiruie pe aici. Înțeles, de atâția ani am putut
însă bine și greu să faci aici drumul. Hai să tunel, tunelule, ce mai faci, băiatule? Dă-mă că încapi. 3 metri jumate, fii atent ce îngust e. Dar ce opresc camioane? Cred că opresc acolo, dau drumul de aici să vină, că aici nu încap două camioane. Sigur. Aici e o luptă continuă cu dirijarea circulației. Bine că am curățat geamul din urmă, nu? Vlad Alargus, alias Logan MCV din Rusia. Bine că e drumul curățat. Da. Aici, de ce zăpadă mare a fost? Cam sus. S-a furat urechile. Simți? Da. Uite, se pade un metru pe agenda. Da. Și iară tunele. Până la plafonul mașinii mai înainte zăpada lateral. 2380, la cât am fost? Da, 2370. Și aici trece snowfall. Aici s-o bloca ieri Cosmin. Am trimis un video. Nici un sfert de zăpadă n-a fost în Tajikistan cât e aici, în Pamir. Nu? Nu. A, ce frumos, ce liniște. Liniște și pace. N-am obit în toți vara. Cu siguranță. Sau anul viitor. Bă, vara, dacă vin iulie, un lucru sigur. Nu o să găsești așa zăpadă. Asta sigur. Dar cu motocicleta, evident. Da. Deci aici să mergi cu motocicleta. Și aici dreapta. Da. Arată numai din de la lateral. Aici, deci cum am coborât, partea asta codă, nu știu, venind de vreo 4 km lângă camioane. Gândiți-vă ce viață de camionagii, că sus, bănesc că e sâmbătă, duminică, sunt foarte multe pârte de schi, foarte îngust, ați văzut pe unde am venit. Și pur și simplu, nu știu pe ăștia când de drumul, dacă cineva știe și am fost cu camionul în zonă, să ne scrie ce se întâmplă, când vor merge ăștia. Aici cum am coborât zăpadă mai puțin. Da, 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 am coborât deja de pe munte, bine. De pe munții aia de 4000. Da. Dar aici, spun, nu știu. Nu cred că există, sincer spun, banii aia din lume pentru care aș fi șofer de tir să stau aici. Și nu că admir, respect pe oamenii ăștia, deci să nu înțelegeți greșit, chiar îi respect imens, că trebuie transportul, trebuie făcut. Știți că am respect mare față de șoferii de tir și eu am permis, am lucrat pe tir foarte puțin, am lucrat un an de zile, bine, în Europa. Dar ăsta, nu știu câți bani ar trebui să primesc.
nu există. Deci nu există. Mai bine aș mătura străzi și totuși seara sunt acasă cu familia. În Europa mai poți să calculezi, mergi pe autostradă, parcări, aici ăsta poate pornește luni dimineața de aici, nu? Cine știe, da. Nu știu. Uitați. Și săracii stau afară, mai povestesc, stau în cabină, te uiți la un film, 2, 3, 4, da? Ăla care mai umblă cu soția, că mai sunt șoferi, no, hai că mai... Se joacă cărți, table, frâmi. Da. Dar așa, câți kilometri? Unde-i coda? Și blocăm și noi. Câte unul mai merge, ăsta n-am înțeles, că și în fața noastră și-a mai depășit câteva camioane. Probabil au ceva, nu știu. Dar bine, merg cu LPG transport, dar am văzut în codă cu LPG. Da, foarte multe LPG. Nu știu ce să zic, am cuvinte. Autostrada din Georgia, plin cu vaci. Țara asta e interesant. Țara contrastelor. Foarte mulți bicicliști. Sunt a doua oară în țară. Peisaj frumos, dar țara asta trebuie înțeles. Chiar dacă au vinuri bune, deja benzina este cât scumpă, un euro și ceva față de celălalt țări unde a fost. Plus că dai de vaci pe autostradă, de bicicliști pe autostradă, ce să zicem, linie continuă nu există la șoferii georgieni, deci e ceva acolo care este desenat că arată mai bine drumul dacă e continuă sau discontinuă. Unii merg încet cu 50 pe autostradă, unii merg parcă nu există lume de mâine. Hotel cu 5 stele ridicat fain și lângă el totul e prăbădit. Țara contrastelor, interesant. Ce-a cumpărat Norbi? Nu știu, ce-a cozonac. Aici se mândea la marginea drumului, full. Ajutați-mă cine ați mâncat. E fierbinte. E fierbinte, dar e ceva cu vișine, nu? Cred că da. Trei lari au fost, ăla un euro. Autostrada s-a terminat și noi venim aici. Hai să mâncăm. Venim aici, am coborât de pe autostradă într-un orășel. Foarte mulți câini vagabonzi, vezi, din păcate. Și... așteptăm să urcăm înapoi pe un drum. Acum o să scrieți multe, da? Mie nu-mi place. Deci în afară de munți, în afară de munții aia Caucaz, nu m-a convins, sincer, și nu știu de ce. Și nu știu cum merg, se bagă în față. Plus Kazahstanul mult mai civilizat, mult mai civilizat Kazahstanul. Și la drumul mai bun Kazahstanul, nu? Da, da. Mult mai bun, mult mai ordonat. Uite, da, da. Deci... deci se tămă tot ce a zis că o să intre dintre rai. Distrus.
mașini abandonate, dar am văzut mii de mașini abandonate. La munți, că Caucazul e frumos, dar trebuie să ajungi acolo și... Deci... Marea Neagră! Aha! Marea Neagră... No, deja vedem Constanța dincolo. Aia da. Hai să vedem câte grade sunt norme. Ce zici tu? Uite! Minus 12. Uite! Plus 15 grade. Am ajuns la mare, nu vezi că se gândește să fac o baie. Da. Și în fața munții zăpăziți și ai 15 grade. Cald. Deja am deschis geamul când am mers. Clima n-a mai băgat că, na, a funcționează. Și mai avem 53 de km până la Batumi. Aglomerat. Deja e foarte aglomerat. Am venit de dimineață, 300 de km în 6 ore jumate. Și din ăla am mers jumate pe autostradă și tot așa de greu am venit. Da, am văzut Marea Neagră. Bine, sunt pe partea cealaltă a Mării Negre, deci mai avem 2 zile. Până la 3, până în Constanța. Trebuie să străbatem mâine Turcia, 1300 sau câte kilometri. Și Turcia aglomerată, măcar iau 4 benzi și autostrăzi. Și e ok, da. Da. Și aici e ok, uite, părți din drum fac și ăștia, dar... Georgenii fac autostradă cum facem noi, duce de nicăieri în nicăieri. Vaporele pe mare. Ajungem încet, mai avem 8 km până la Batumi. Păi de fapt ăsta e Batumi deja. Da. Până la cazare. Da. O grămadă de hotele cu 5 stele ieftin. Noi am luat la 3 stele. 18 euro am plătit. De fapt o să plătim. Batumi aici. Da. Batumi, uite. Acolo, da, acolo sunt clădirile alea și Las Vegas. Cam moderne, da. Diferență că Las Vegas mult mai mare, dar și este fain, mai ales seara, noapte. Acolo. Contrastul de Batumi. Uitați. Mai încolo zgârie noi, o grămadă de cazinouri și aici, în centru, în mijlocul centrului, ia. Blocul ăla din față. Ce mișto e. Înainte am vorbit între noi că o fată frumoasă încă n-am văzut aici. N-ai văzut unde a văzut ce face. Virează la dreapta pe al Pushkin Scucea, apoi virează la stânga la Pushkin Street. Cultura în condus până acum, cred că și chirghizii conduc mult mai atent decât georgienii. Deci cam ăștia... Așa. Bă, nu există stop, nu există culoarea semaforului, nu există nimic. Cine are mașină scumpă, eu cred că poate și băgați sunt polițiști aici. Depășesc unde apucă, vine din față, face cu farul, trage jos, că vine eu. Este și șmecherașii cu BMW. Da, bine, da. Ne-am cazat la hotel 17,8 euro. Chiar e ok, da? 18 euro nu are mic dejun. Că e un hotel așa fără restaurant. Și acum mergem la mare. La soare. E sâmbătă seara, aglomerat. Foarte mulți motocicliști. Afară sunt 15 grade, chiar e cald. Mai
scutere. Mai mult cu scutere. Și chiar e... Așa mai mișto pe jos, că nu trebuie să văd cum stau ăștia la coadă cu mașinile. Ce vinde asta? Doamne! Și după blocurile alea ciudate, părăsite, ajungem în mini Las Vegas. În Batumi. Hai să mergem în stânga. Se construiesc hotelul și imediat ajungem la mare. La e un părculeț foarte fain. Uite, cât, ce dată e astăzi, Norvi? 20. 20 ianuarie, lumea stă în parc, este cald, da. Copiii se joacă, după frigul ce am mâncat pe Pamir, bine, și în Kirghistan chiar ne prinde bine acum, sufletul se încălzește. Dar nu? Uite, Hilton. Ce Hilton? E acolo, da. Ah, Hilton. Marriott și Hilton. Maria și Hilton. Zici că e vara, uite copilașul cum e, mai eu. Hai, hai, gol, gol, gol. Ronaldo. Și uite, ajungem la mare și încă mă bucur că am prins lumina zilei. Peste 10 minute se întunecă. Mă, chiar suntem lângă Marriott. Dolby, număr, cât etaj are? Da, cam 40. Ei, 45. Cam 40-50 de etaje. Nu? Partea asta, dacă nu te uiți pe unde am intrat, atunci ai frumos. Mai ales când e întuneric. Vedem. Da, o să vă arătă și pe întuneric, să aprind luminile foarte frumos și o să luăm în stânga pe faleză. Haideți cu mine să vedeți Marea Neagră. Și acolo multe hoteluri, o să mergem și încolo să mai construiesc. Și acolo este Constanța, acolo este Crimea, acolo este Turcia. Și acolo Tokyo. Și aici este Norvi. Tot aici am venit când ne-am întors cu Loganul. Ți-mi minte, a făcut live de aici. Amintiri. Amintiri. Am să le uit niciodată. Facem o baie? Să faci o baie? Nu cred. Plaja este cu pietriș. Nu cu nisip, chiar zicea la Norvi, că sunt piețe faine, rotunde, la mine în grede mă sunt bine asta. Umple fort bagajul. A, ce zici? Să bine la pic cu greutate. Nu este miros de mare, eu nu simt. Cum sau avem COVID, dar nu cred că nu simt. Da, hai să vedem. No, vezi, rece apă, hai, fă testul. Sigur, da, hai, sari. Hai, hai. Ia, nu. Rece. Rezist, nu o să-i. Trece? Trece. Nu faci baie? Nu. Hai că te pun pe TikTok. Mersi. No. Nici nu neagră mare asta. E bine. Marea neagră. Bine, acum glumim, suntem obosiți. Hai să ne plimbăm încolo, nu? Pietre. Dar acolo deja au dus vreo 7 vapoare de nisip, că o să pună nisip peste. Vapoare. Fain marea, îmi place marea, dar mai mult vara, nu? Mai plăcut. Și aici lângă se construiește un hotel nou, e o clădire Frankenstein. A fost cândva ceva hotel mai vechi și ca sus acolo s-a construit probabil ilegal alte locuințe. Este un film de Frank, foarte interesant, și aici pe faleză. Și acolo stă lumea. Foarte interesant.
Ne ducem ca chinezii, filmăm tot. Nu știu ce vor ăștia aici, paradis sau... Bine, hai să spunem că suntem la 15 km de Turcia. Exact. Graniță cu Turcia, probabil vin mulți aici la casinou. Multe casinouri am văzut. Anțuai, polițai. Arătăm așa ca niște nemți. Ah, și hotelul ăsta. Muzica frumos. Unde? Da, muzica. Cântă Fântâna Teziană, ca și Nicolae Guță. La Bellagio. Cum? Nicolae Guță. Mergem la party. Încă. Boxe peste tot, cântă melodie franceză și română. Tot îți place Batumi. Foarte frumos. Restaurant la malul Dunării. Tavernă. Uite, Orbi, firma asta, Orbi, are 23.500 de apartamente de vânzare. Recunosc că îmi place iarna, îmi place zăpadă, dar mirosul ăsta de vară, deja da. Simt vara. Primăvară. Primăvara, mirosul ăsta de primăvară, deja a pus stăpânire pe noi, nu? Exact. A pus stăpânire pe noi și nu mai avem scăpare, nu mai avem zăpadă anul ăsta. Uite, în decembrie. Submarin. Un submarin, ăla e un ăsta de salvare. Da, de pe vapor. Nu, nu, așa sunt bărcile de salvare. Da. De pe vapoarele mari. Uite. Ce fain se vede, e lacul și se văd hotelurile în lac. Uitați. Super fain. Ia. Abia că vezi. Mergem la McDonald's. Uitați cum arată McDonald's. Am și 2018 fix aici am mâncat. Da, hai să vedem. Mergem să mâncăm la McDonald's. Nu găsim intrare. Nu găsim intrare. Aici un lac. Artificial. Și nu. Toate magazinele sâmbătă seara sunt deschise. Poți să iei mașină de spălat. Uite, nu, e deschis. Și aici e McDonald's. Așteptăm meniul. Meniul, suntem afară pe terasă. Foarte imens și înăuntru. Cât a plătit? 50 de lari on. 47. 47 lari. Trebuie să vedem cât costă. Nu, inclusiv TV. Da, e 47, nu? Da. 47. 2 meniul. 16 euro și 40 de bani. Ca la noi. 2 meniul la McDonald's. No, a venit poftă mare. Orbi? Iar. Bun, ne-am plimbat, am mâncat. Uite, showroom-ul Audi Center. Q8. Și uitați ce am găsit, Rom Petrol. Și stăm în Batumi, Georgia, Rom Petrol. Am văzut mai multe aici. Da, Georgia e plin cu Rom Petrol. E fix ca și la noi. Mai avem 500 de metri până la hotel. Și am mâncat bine, cum am zis, ne-am plimbat vreo 10 km, cred că. Ne-a prins bine după 15.000 de km de stat pe cur. No, și aici se mete seara, este viață în centru. A, și în centru, bine, și tot pe lumea... și cu tuning, mașini. Toată lumea claxonează, toată lumea... Na, ca și la noi. Și... Uite magazin. Sute de mii
sute de mii de restaurante, cursul 1. Virează la dreapta, merge cu GPS la hotel, pe jos. Dragilor, mulțumim că ați urmărit acest mulțumim episod. Frumos. Deja se vede pe noi că suntem obosiți, dar am încercat să vă arătăm și Batumi. Mâine pornim spre dimineață pe Turcia, avem 15 km până la vamă și o să luăm pe coasta Mării Negri, Mării Negre, spre casă și vedem când ajungem. Mulți ați spus că doriți să vă întâlniți cu noi când mergem prin România. Vlogurile, să știți că sunt cu o zi, două zile întârziere. Deci urmăriți pagina de Facebook Berti Ciotiloa sau Neo Adventure România neapărat. Acolo o să postăm traseul nostru unde o să intrăm în România, pe unde mergem. Deci neapărat pe Facebook. Nu, când vedeți acest vlog, s-a putea deja să fim în România. Deci pe Facebook, nu, încă nu, dar încă nu. Când vedeți acest vlog, deja verificați pe Facebook. Vă las aici link-ul, pagina mea de Facebook sau Neo Adventure România. Și acolo o să vedeți traseul, puteți să bem o cafea, dar foarte mulți au scris, vă dați seama că nu putem să mergem. Mulțumim pentru invitații că ne-ați invitat, dar nu putem să mergem la toți, că ar trebui eu un an până acasă, dar mulțumim frumos, deja este întuneric, nu ne mai vedeți. Așa e frumos viața, stai să iluminăm cu telefonul. Incognito. Suntem în incognito. Uite așa. Deci mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim pentru susținerea voastră pe Revolut, mulțumim care faceți, chiar mulțumim foarte frumos și sperăm că ne-am revanșat cu vlogurile și v-ați distrat, mai avem vreo 3-4 episoade până acasă. La revedere, să rămână!